pentru Andrei, e pentru Stoica, The Champions here, The Champions here. E pentru Andrei, e pentru Stoica, Darenka. Foarte frumos, bravo! Uitați-vă ce pățesc eu acasă! Asta este un mesaj către părinții care au copii și vor să facă exerciții fizice acasă și în același timp să se distreze și cu copiilor. O să vă prezint câteva exerciții interesante, bine, uzuale, pe care să le folosiți împreună cu copiii voștri, să vă și distrați în același timp cu ei. Asta a fost unul din exerciții, flotări cu copiii pe spate, da? Asta e împins la piept. Asta este biceps. Acum facem genul. Vă place? Da, îmi place! Acum facem triceps. Exercițiu cu discul de 20 de kg. Dar acum e un copil. Hai! Vom face sprinturi pe o lungime de 7 metri. Haideți, haideți băieți! De ce te-ai supărat? Ba, tu ai câștigat, tati. Ba, nu am pirat. Tu ai câștigat, tăticule. Nu. Tati, tu ai câștigat. Ba, nu, am pirat. Ai trișat? Da. Hai că reluăm acum și nu-ți place să trișezi, nu? Nu. Bine, hai că reluăm acum, tati, da. Fiți atenți să nu trișăm, da? Acum trebuie să facem sprintul și fiți atenți. Pornești cât poți tu de repede, da? Să ești primul, da? Bravo! Bravo, băieți! Cum am câștigat? Alex a câștigat. Și eu am. Și ceva, amândoi ați câștigat. M-ați întrecut, nu, eu am rămas ultimul. Da. Aoleu, acum am ultimul, nu e să cred. Hai, și acum lovim. Lovim, braț, picior, braț, picior. Hai, așa, așa. Hai, uitați-vă acolo la mami în față, da? Hai, hai, stăm în gardă, brațele sus, picioare. Hai, picioare. Așa, bravo, haideți, nu vă lăsați. Hai, nu vă lăsați, genunchi, hai, genunchi. Genunchi, așa, hai, genunchi.
Hai, iar. Braț, picior. Haideți, braț, picior. Nu vă lăsați. Brațele sus. Brațele sus. Așa, așa. Foarte frumos. Bravo. Bravo. Așa, bravo. Asta e. Bravo. Să vedem mușchii. Bravo. Așa, arătați mușchii. Ce ați făcut aici? Ce ați făcut aici? Piure peste tot. Piure peste tot? De ce nu-l mănânci? Pe ăla se mănâncă. Fiți atenți. Că nu vă duceți nici la grădiniță, nici la școală și ne faceți viața un calvar. Nu mai prostii faceți. Păi e frumos? Deci nu-mi place de voi. Nu-mi place, nu sunteți disciplinați, nu ascultați de tati și de mami. Ia uite și tu ce e pe mâine acolo. Mă, nu mai râde. Nu mai râde când ne certăm. Să vă fie rușine. Așa o să dormi. Ba da, așa o să dormi. Nu o să te las să te speli. Lasă-l. Nu-l las. De ce? Uite așa-l lasă-l dormi. Gata. Așa dormi. Așa mergi până casă? Nu. Ba da. Nu mă speli pe mâini. Mă speli pe mâini. Băi, stați în capul meu. Pucile. Băi, îmi pui curul pe față. Salutare prieteni, bine v-am regăsit. După cum ați văzut aseară, am făcut câteva exerciții fizice unde am folosit copiii pe post de greutăți. Iar astăzi, dacă tot a ieșit soarele, am zis să ies puțin și în curte, să fac câteva activități fizice în jurul casei. Am pregătit coardă, unde voi face undeva la 10-15 minute de coardă și voi pune fașele, voi face și câteva reprize de box cu umbra și după aia vedem. Poate mă joc cu ăștia mici să vedem ce vor ei să facă, poate mi se alătură și ei. Știți pe fază. Ne facem viața mai frumoasă, profităm de autoizolare, risipim energia acumulată, ne descurcăm în funcție de vremuri. Dacă tot stați acasă, profitați de chestia asta, antrenați-vă în fiecare zi. Chit că faceți exerciții 10 minute, 15 minute, important e să vă mișcați, să mai luați din plictiseală. După aia Netflix, mâncărică, leneveală, stat în pat, mai o cadă fierbinte. Să dăm drumul la treabă. Hai, tati. Hai, tati. Hai. 1, 2, 3 și... Face? Hai, ridică-te, asta e! Hai, ne încălzim! După ce ne-am încălzit puțin, facem câteva exerciții de box cu umbra și după aia vom face iar câteva exerciții fizice cu băieții mei. Hai, uite, și ne deplasăm, tati, hai! Hai, ne deplasăm! Bravo, hai! Stăm așa și lovim. 1, 2,
3. Genunchi. Ia uite cum dă tati. Îți place? Ia uite, Albert. Ia uite, Six. Ne ridicăm. Bravo, Alex, hai! Hai, Albert, hai și... Bravo, bravo, Alex! Ha. Hai, vrei să facem ceva tare acum? Da? Mergeți să sărim în trampolină? Da, haideți! Uitați-vă ce pățesc eu acasă! Băi, dar ce am transpirat și am auzit! Eu cu Badr Hari, de la mine, și cu Mike Tyson. Important e să vrei, deci nu uitați, activități fizice în fiecare zi, măcar 10-15 minute pentru eliminarea plictiselii și mult Netflix. Și pentru gameri,